meargă spre casă. În Evanghelia după Luca, la capitolul 17, versetele 34 la 36, cuvântul spune în felul următor. Vă spun că, în noaptea aceea, doi înși vor fi în același pat. Unul va fi luat și altul va fi lăsat. Două femei vor măcina împreună. Una va fi luată și alta va fi lăsată. Doi bărbați vor fi la câmp. Unul va fi luat și altul va fi lăsat. Împreună spre casă, stând în casă. Pare un paradox. În timp ce stăm toți în casă, adică suntem deja împreună, să ți se propună să mergem împreună spre casă. Aș sublinia două idei din acest pasaj. Prima, textul spune că din doi care sunt la câmp, la moară sau chiar în același pat, unul va fi luat acasă, iar celălalt va fi lăsat. În cadrul acesta, cum rămâne cu mersul împreună spre casă? Care vrea să rămână și care vrea să meargă? Să rămână soțul și să meargă soția? Sau este mai bine invers? Cum este cu copiii? Să meargă ei și să rămână părinții? Îi lăsăm pe ei și mergem noi? Nu este o ipoteză. Poate fi realitatea crudă. Totul depinde de tine. În timp ce stai în casă, pregătește-te cu întreaga familie să mergi împreună spre casă. A doua idee, la câmp sau la moară, textul lasă să se înțeleagă că pot fi bărbați și femei care nu sunt neapărat din aceeași familie. Pot fi vecini, colegi de muncă, prieteni, cunoștințe sau chiar dușmani. Da, ai auzit bine. Nu trebuie să fim într-o relație perfectă cu cineva pentru a împărți același loc de muncă sau să fii în același loc la închinare. Și în acest caz, cum rămâne cu mersul împreună spre casă? Cine ar trebui să rămână și cine să meargă? Să meargă el și să rămân eu? Poate ar fi mai bine invers? Sună ciudat, ba chiar înspăimântător. Dar și aceasta poate fi tot realitate. Și aici totul depinde de tine. În timp ce stai în casă, caută-le de un pac de grabă cu prâșul tău, câtă vreme ești împreună cu el, ca mai apoi să puteți merge împreună spre casă. Dorința mea pentru noi toți este ca Dumnezeul răbdării și al mântuirii să ne facă să avem aceleași simțăminte unii față de alții, după pilda lui Hristos Iisus. Pentru ca toți, împreună, cu o inimă și cu o gură să slăvim pe Dumnezeu. De fapt, aceasta este și dorința lui Dumnezeu, exprimată prin cuvintele Mântuitorului nostru, cu puțin timp înainte de a se înălța la cer. Spune în Evanghelia după Ioan, capitolul 17, versetul 24. Tată, vreau ca acolo unde sunt eu să fie împreună cu mine și aceia pe care mi-ai dat tu, ca să vadă slava mea. Haideți să fim gata pentru a merge împreună spre casă și pentru a putea să vedem slava lui Dumnezeu. Amin.